grădinița 7. Da, echipajul de la grădinița 7 este coordonat de doamna profesor Martinescu Luminița și doamna profesor, cum o cheamă? Elena Chesnoiu. Chesnoiu Nicoleta, da. Doamne educatoare tinere. Echipajul grădiniței cu program prelungit pe scăruși, coordonat de doamna Rotina Ana Maria și Dragnea Simona. Aplauze, că știți cum au așteptat ziua asta, nu? Le aplaudăm pe toți. Echipajul grădiniței cu program normal Frații Grim, 2 mai, coordonat de doamna profesor Voicu Daniela. Bine ați venit. Cine urmează? Echipajul grădiniței cu program normal grădinița 4, coordonat de domnișoarele Elena Radovan. Aha, Elena și Elena, nu? Da. Echipajul grădinței cu program prelungit Neptun, coordonat de doamna profesor Dordeana și Dumitru Irina. Mulțumim și doamnei director de la grădinița cu program prelungit numărul 7 pentru implicare, doamna director Răcaru Sica. Da. Mulțumim frumos. Și acum să începem cea de-a 14-a ediție. Aolă, unde e? Grădinița cu program prelungit numărul 1. Coordonat de doamna Radu Simona și Cunarul Georgiana. Păi dacă stăteați acolo. Da. Și grădinița. Și grădinița cu program prelungit numărul 3, coordonat de doamna profesor Baru Florescu Doina și Câniuță Colina. Aceasta este cea de-a 14-a ediție a concursului Micii Sanitar, proiect educațional local și județean, inițiat în anul 2004 de grădinița cu program prelungit numărul 3, în parteneriat cu Crucea Roșie, Inspectoratul Școlar Județean, Primăria Mangalia. Anul acesta avem în juriu doamna directora Crucii Roșii, psiholog Lungu Carmen. Vă mulțumim frumos pentru prezență și pentru că în fiecare an ne-ați onorat și ne-ați ajutat să desfășurăm acest proiect. Domnul președinte al Crucii Roșii, filiala Constanța, Alin Andrei, mulțumim frumos pentru prezență. Domnul director al Direcției de Cultură și Sport, Nichita Lucian, din partea Primăriei Mangalia, și domnișoara Eliza Cucu, este reprezentantul partenerului nostru, Casa de Cultură Mangalia. Mulțumim frumos! Și eu, care voi fi în jurul cea de-a 5-a persoană, o reprezint pe doamna inspector Irinela Nicolae din partea Inspectoratului Județean. Acest concurs are 6 probe. Am să vă rog frumos, colegele mele cunosc regulile. Echipajul care va câștiga pleacă la Constanța să ne reprezinte pe noi orașul Mangalia. Așa că eu le doresc succes tuturora și vă mulțumesc încă o dată pentru prezență și implicare. Dau microfonul colegei mele, Marinela Mâncuț, care este în al doilea an în prezentarea acestui concurs, are experiență și, vedeți, va ști să-i motiveze să răspundă toți corect. Și avem și o asistentă, da? Ciucu Laura, care este voluntar la grădinița noastră și o aplaudăm pentru voluntariat. Mulțumim frumos! Mulțumim, doamna Dana!
Bună ziua, încă o dată vă spun și eu și bine ați venit la cea de-a 14-a ediție a concursului nostru și a proiectului educațional Micii Sanitari, un proiect județean. Și cum ne stă nouă bine, copilașilor de la grădiniță, am intrat... Ia, spune-te, rog frumos. Da. A vrut el să te facă atent, nu? Bine, nu se mai repeta, promis. Da? Da, Georgica? Bun. Când ați intrat pe scenă, voi ați primit aplauze? Da? Ați fost aplaudați? Așa este? Bun. În schimb. Eu știu că atunci când primim aplauze, trebuie să salutăm frumos. De acord cu voi? Ne ridicăm frumos în picioare de pe scaunel și spunem frumos, bună ziua! Nu se aude, dar nu se aude. Încă o dată și mai tare. E, altă treabă. Așa cum am prezentat și doamna Dana anterior, avem în concurs câte echipaje? Știm noi să numărăm? 7 echipaje avem în concurs. 7 grădinițe. 5 grădinițe de la noi din Mangalia și 2 care le-am invitat și sunt alături de noi. Grădinița Neptun și grădinița Frații Grim de la 2 Mai. Ca să ne... Mulțumim! Ca să ne mai treacă din emoții, atât mie, cât și copilașilor, am să-i rog frumos pe fiecare să-și spună numele. Sunteți de acord? Da! Și o să încep aici să vedem echipajul de la grădinița Neptun, din cine este format. Tara! Sara! Tasi, Caterina, Ari, Adelina, Elena. Și aplauze pentru echipajul de la Neptun. Să vedem aici echipajul de la grădinița numărul 7. Tare. George Grosu, Ștefan, Albert, Raneș Croitoru, Andrei, Anastasia, Anton Emilian. Să aplaudăm! Uite, așa mai trec emoțiile. Și prezentăm echipajul de la grădinița 2 Mai, nu? Da! Bună, Andrei Alexandru, crește femeie. Maria Dumitrescu, Dara Maria Popoloiu. Cum te cheamă? Andreea? Maria? Elena? Cum? Alexia? Am ghicit. Zi. Alexia. Am ghicit. Persona Fabian. Fabian? Fabian. Fabian, aplaudăm. Gata, iau emoții. I-am descoperit. Mergem mai departe. Grădinița numărul 4. Radu Alexandra Elena. Bianca Iosifa. Daia Elena. Codin Turoache. Andrei Bucăi Bogdan. Luca Manta. Aplauze pentru grădinița numărul 4. Și mă întorc frumos așa și prezentăm grădinița numărul 5 de la Pescăruș. Maria Rabulancea Maria. Sofia. Dragoș. Dragoș Ilie Valentin. David Cozma. Poprăsina Stea Mihai Sebi. Ariana Manoela Maria. Aplaudăm echipajul de la grădinița Pescăruș. Grădinița numărul 3. David. Popa David Cristian. Antonia. David Avram Andrei. Luca. Anton Maia Teodora. Să aplaudăm echipajul grădiniței numărul 3. Și echipajul de la grădinița numărul? 1. Denisa. Alexandra Vasile. Andrei. Matei. Alex. Alex. Asta era. Becky și Elia. Elia, să aplaudăm grădinița numărul 1. Ei, emoțiile cum sunt? Au trecut? Sigur? Așa, acum țin să vă reamintesc că atât eu cât și membrii jurului de acolo care îi vedeți, îi vedeți? Câți membri avem? Ia uite, doamna Carmen face cu mâna. Da, o salutăm și noi.
Sunt 5 membri în juriu și mi-au spus așa: doamna Marinela, să le reamintiți că ei trebuie să stea foarte cu minți, că altfel riscă ce? Să-i eliminăm. Este, să fim eliminați din concurs. Adică... Și nu vrem asta, nu? Și să fim și depunctați. Este un concurs, totuși. Așa este? Da. Bun. Și ca să vă testez eu vouă acum atât emoțiile, cât și răbdarea, am o surpriză pentru voi. O surpriză. Vă plac surprizele? Da! Dar păi cui să nu-i placă surprizele? Colegele mele de la grădinița numărul 3 au pregătit pentru dumneavoastră mic program artistic, foarte, foarte scurt, ca să nu rupem nici din timpul concursului. Și am să invit aici alături de mine pe doamna Nicoleta Laszlo, colega mea, împreună cu cei doi copilași, ce vor prezenta și vor o poezioară, vor avea o poezioară. Aplaudăm! Mă numesc? Mă numesc Elisa. Aplaudăm pe Elisa. Mă numesc Ștefania. Și poezia? Simțurile. Simțurile, să le ascultăm. Simțurile. Eu cu ochii dragi copii văd păpușii jucării. Cu urechile oricând aud fie ce cuvânt. Limba și cu cerul gurii îmi spun gustul prăjiturii. Degetele îmi spun și ele de sunt moi chiflele mele. Iar cu nasul adeseori tot parfumul, tot din flori. Foarte frumos. V-a plăcut poezioara? Da! Și ce titlu avea poezia? Da! Păi cum se numea poezia, ia? Simțurile. Ați fost atenți, bravo, felicitări! Să le aplaudăm pe cele două îndrăznețe, foarte frumos. Și le poftim la doamna coordonator. Colega noastră Corina Sârbu v-a pregătit un cântecel împreună cu doi interpreți. O rugăm să urce pe scenă în aplauzele dumneavoastră. Ia să vedem ce frumoși sunteți. Ne prezentăm? Ne întoarcem frumos cu fața. Doamne, ce papion frumos ai! Albastru? Bine, ca ochii tăi! Și cum te cheamă? Daniel. Daniel. Și pe tine? Nicolas. Tu ești de la Buburuze, sigur, nu? Că ai uniforma pe tine. Și ce cântecel veți interpreta? Cu igiena. Cu igiena, sigur că da, să-i ascultăm! Care pasă frumos și-au scos pe elinții.
domnișoara asistentă. Sau domnul care... Domnul director. Bine. Gata. Mulțumim frumos, să-i aplaudăm încă o dată și îi rugăm să meargă la doamna educatoare. Ia spuneți-mi acum, emoțiile au trecut? Putem începe concursul? Bun. Înainte de a începe concursul, eu vreau să vă reamintesc că concursul nostru se numește... Și viitor doctor. Cine știe, nu? Sigur că da. Concursul are 6 probe. La fiecare probă, pentru fiecare probă, pentru un răspuns, va fi chemat de doamna Carmen sau al domnul Alin. Strigați dumneavoastră? Da, dă-i microfonul, Laura, te rog frumos. Când o să vă auziți numele de la grădinița respectivă, veniți la mine frumos, aici. Eu am pregătit pentru voi 2 boluri. Unul gol, unul cu niște... Ce-s asta? Aoleu, dar cine a mâncat ciocolata? Nu știm, descoperim noi. Venim frumos atunci când ne auzim numele strigat, ridicăm frumos unul, mi-l dați mie, îl desfacem, citim întrebarea, o citesc eu, că voi sunteți încă micuți, voi dați răspunsul corect la microfon și așteptăm ca juriu să ne dea nota. De acord? Da! Să începem! Vreau pentru început să vă urez succes și pentru că am învățat eu de la o doamnă educatoare cum se face pe parcursul anilor, ca să aveți toți noroc, știți ce fac? Ce? Vă trimit niște praf magic! Haideți, prindeți-l! Mulțumire! Praful magic nu se vede, dar se simte. Se simte, se simte, sigur că da. Și așa, ia să vedem dacă praful magic a ajuns la Adelina. Baci-o, Adelina! Ia-o-s! Pentru Adelina, spune așa. Care sunt prietenii igienei zilnice? Prietenii igienei zilnice sunt apa, săpunul și Batista. Aplaudăm! Așteptăm ca juriu. Fii atent acolo, Adelina. Tu juriu îți dă note. Voi știți cifrele, că sunteți grupă mare, nu? Ia să vedem. Laura, domnișoara asistentă, adună, face o medie frumos și o trece acolo pe panoul mare. Mulțumim! Bănuiesc că diferențele, greșelile, cei din sală o să-și dea seama care sunt. Sau este nevoie să spunem noi de fiecare dată, cum... Nu cred că este cazul, nu? Puteți citi de acolo, de jos, în josul paginii avem regulamentul. Da, regulamentul, o să mai zic, este valabil pentru juriu special, da, cât și pentru doamnele educatoare cunosc deja, poate pentru părinți. Se va aprecia cu note cuprinse între 7 și 10, răspunsurile pentru fiecare probă. Astfel, un răspuns corect și complet, 10 puncte. Dacă este răspuns complet, dar ezitant, 9. Incomplet și foarte ezitant, 8. Ajutor din partea echipei, 7 puncte. Intervenții din partea publicului, educatoare, părinți, se punctează cu un punct. Eu, una, am mai discutat... Da. Despre acest regulament. Acum rămâne și la aprecierea juriului, pentru că un răspuns complet, chiar dacă este ezitant, din punctul meu de vedere, dar meritat o 10, pentru că sunt copii, sunt mici, au emoții. Și atunci propun ca numai un răspuns care este incomplet să rămână cu nota 9, da? Deci cum a fost în cazul de față, iar restul ne axăm pe parcurs, pentru că sunt emoții, sunt foarte mici, haideți să nu-i învățăm de acum, așa, părerea mea, dacă sunteți de acord. Da,
Toată lumea de acord. Așa este. Continuăm. Grosul George. Sunt organele vitale ale organismului uman. Organele vitale ale organismului uman sunt inimă, plămânii, ficatul, linichii și creierul. Bravo, Georgica, continuă loc. Fii atent. 10. Este! Stăncilă Alexia. Liniștea, da? Dacă nu faceți liniște, Alexia, hai! De ce trebuie să mâncăm fructe și legume? Trebuie să mâncăm fructe și legume pentru că sunt sănătoase, au multe vitamine și minerale, ne ajută să creștem mari și să nu ne îmbolnăvim. Pardon! Copilul meu! Manta Luca. Manta Luca. Ce este caria dentară? Caria dentară e o afecțiune a dintelui care se face dacă nu ne spălăm pe dinți după ce mâncăm. Bravo, da! Mulțumesc, continuăm! Ia să vedem! Manuela Ariana. De câte ori facem baie? Trebuie să facem baie de două ori pe săptămână și ori de câte ori este nevoie. Aplaudă! Urmați voi! Cristian David. Sunt organele de simț și care este rolul lor? Organele de simț și rolul lor sunt ochii cu care vedem, nasul cu care mirosim, limba cu care gustăm, cu care auzim și pielea cu care simțim sau pipăim. Aplaudăm! Liniște. Georgica? Și Georgica. Denisa. O așteptăm pe Denisa. Denisa. Bulenco Denisa. Denisa. Cum ne spălăm corect pe mâini? Noi ne spălăm corect pe mâini. Umezem mâinile, aplicăm săpun, fărcăm bine palmele și degetele și apoi frecăm cu apă, plătim cu apă. O aplaudăm foarte bine, confirmă loc. Și acum s-a încheiat proba numărul 1. Urmează proba numărul
Vrem să primim încurajări și aplauze de la părinți, că proba numărul 1 a trecut cu succes! Ei, și la fel. Proba numărul 2. La proba numărul 2 o așteptăm pe Baci Elena. Imediat așează doamna frumos aici. Ia uitați. Mamă, ce frumusețe avem. Și uite așa. Extrage din bol. Proba numărul 2, voi trebuie să recunoașteți, da? Atât instrumentele, cât și substanțele de aici de pe masă, dezinfectante. Sunteți de acord cu mine? Da! După ce ați extras bilețelul din bol, colega voastră a nimerit termometru. Trebuie să recunoști și să spui ce știi despre termometru. Arată-ne! Termometrul e de... un instrument. A început bine. Hai, continuă. E bine. E bine. Orice spune doamna Carmen. E bine. Continuă. Un instrument medical folosit pentru a măsura temperatura pacientului. Perfect. Foarte bine. Felicitări. Mergem la bani. Poftim. Dinca Ștefan. Ștefan. Ștefane, apa oxigenată. Aceasta este apa oxigenată. Este o soluție pentru curățarea plăgii. Se pune pe plagă. Îl aplaudăm! Bună ajuns! Poftim la loc? Ia uite ce notă frumoasă! Raul. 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 Beful Raul. Raul. Haideți. Beful. Raul, trebuie să recunoști leucoplastul. Leucoplastul este un obiect medical care lipește fașa sterilă și compresa sterilă pe rană. La plaudă! Nu uitați, criteriul cel mai important în concurs este să... ce să facem? Aveți o sută, facem liniște, da? Nu m-au auzit părinții acum ce spun. Păi facem liniște că trebuie să-l auzim și pe Andrei Bogdan ce spune, nu? Ia auzi. Andrei Bogdan. Vino pe aici. Așa. Fașa. Să recunoști fașa și să spui ce știi despre el. Ia uite-te tu aici. Uite câte sunt. Ia vezi tu care o fiu. Spune-mi.
trebuia să recunoști tu de pe masă? Fașa. Hai. Așa, ce este fașa? Hai că știi. Ai emoții. Uite-te la mine și adu-ți aminte. Vrei să te ajute cineva? Sau reușești singur? Vrei să te ajute cineva? De la tine din echipă? Din echipa lui, cine vine să-l ajute? Ia să vedem dacă știe cineva din echipa. De la voi, vine cineva? Haide, știi tu ce-i fașa? Ha! Dă să așeze doamna asta frumos. Ești frumoasă, acum mergi. Păi, colegul tău a recunoscut. A zis că e fașa. Spune tu ce este. Fașa. Da. Să aplaudăm, e fașă. Ce nu înțelegem oare? Mulțumim frumos. Mulțumim, bravo. Asta jos, mergem la loc. Bravo copii, este fașă, așa este. Este fașă. Oprea Sebastian. Sebastian. Compresa sterilă. Aceasta este compresa sterilă. O folosim la pansarea plăgii. Perfect. Aplaudăm. Anton Maia. Anton Maia. Plasture. Acesta este plasturele. Se aplică pe o rană pentru a oferi dezinfecție sau pentru a fixa un pansament. Aplaudăm! Și acum grădinița numărul 1. Vasile Alexandra. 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 Tot îți dorești tu să devii ceva. Stetoscop! Stetoscopul este un instrument medical utilizat de medic pentru a consulta inima și plămânii pacientului. Bravo! Mulțumesc, Alexandra, tot în loc. Și uite așa, am încheiat și proba numărul 2. Suntem atenți, da? Da, Georgica, ce probă s-a încheiat? Proba 2 și urmează proba numărul 3. Suntem cuminți. Și o să începem această probă cu pruteanul Adi. Imediat. Se pregătește, da? Sufletește. Proba numărul 3. Zicem așa, piramida alimentelor. Aici pe masă, eu, am pus câteva imagini. Cu fața jos, bineînțeles. Voi le ridicați în momentul când vă auziți strigat numele. Le luați frumos, puneți, arătați jurului și apoi vom merge și vom completa ce?
Mamă, ce colorată ești frumoasă! Piramida alimentelor! Dăm drumul? Da! Vă rugăm! Pruteanu Adi. Aici avem pește. Da. Și are culoarea roșu și îl așezăm la roșu. Păi, merge acolo și îl așezăm? Hai să vedem. Stă? Stă bine? Ești sigur aici, da? Hai să vedem unde are el. Aici ți-ai dorit, acolo, acolo l-am așezat, ușor. Mulțumim frumos! Cojocaru Albert. Alege. Te uiți? Le arăți și jurul? Uite. Aici este brânză. Pe acest zeton este brânză. Lapte și iaurt. La culoare al pe piramidă. Unde hai să mergem la piramidă. Hai. Da? Vrei să mai spui ceva despre imagine? Nu mai spune nimic despre imagine. Mulțumim frumos și poftim la loc. Următor. Păvăloiu Daria. Daria! Daria! Te așteptăm! În această imagine văd cerale. Cerale. Și? Cerealele trebuie să vin pe portocaliu. Haide să vedem! Să aplaudăm! Poftim la loc! Dacă nu se face liniște, nu se auzi cine urmează. Vârful Daria Elena. Și nouă? Vrei să... Da, vrei să le arăt și jurului? Arată jurului. Deci mi-am ales această imagine, da? Hai că te-ai dus foarte bine. Să vedem unde o pui. Ha. Unde o pui pe piramidă? Apa o punem pe culoare albastru. Da, poftim la loc. Felicitări! Dă-le, doamna, dă-le, doamna aia, că tu ai pus-o pe albastru, o lăsăm aici câteva secunde. A văzut-o juriu. Cosma David. A notat-o. Cosma David. Aplaudăm. Cosma David? Haide. Cine-i David? Ce vrei să spui? Cosma. Cosma David. Arată-l. În această imagine avem măr și pară. Face parte din categoria legume și fructe. Și o ducem pe piramidă.
Aplaudăm! Popa Cristian. Pe imaginea mea sunt desenate fructe și legume. O culoare pe piramida alimentelor este pe culoarea verde. Mulțumesc! Și burla cu Andrei. Ciocolată, prăjituri și înghețată. Și la dulciuri. Hai, să te văd. Să-l aplaudăm. Eu le-aș fi așezat la mine, frigider. Bun. Și așa s-a încheiat și proba numărul 3. Ne pregătim cu toții pentru următoarea probă și este proba numărul 4. Ce avem la proba numărul 4? Ei, ce ne place nouă cel mai mult la grădiniță? Ce ne place? Să? Să ghicim? Să ghicim lucrurile, sigur că da. Le ghicim. Deci proba numărul 4 e proba ghicitoarea mea. Pregătiți? Da! Și în liniște, da? În liniște? Vă rugăm, doamna Carmen. Începem cu focan Caterina. La fel, din bol se extrage. Ia să ascultăm cu toții ghicitoarea. Te consultă și îți prescrie cum să iei o doctorie. Boala așa o învingi și din pat să te ridici. Doctorul. Doctorul. O aplaudăm. Croitorul Rareș. Croitorul Rareș. Trebuie să facem și liniște, da? Extrage. Zici că este un arici, dar are țepii mai mici. Pentru păr e o bucurie, chiar dacă nu-ți place ție. Răspunsul această ghiritoare este peria. Să-l aplaudăm! Da. Poftim la loc! Dumitrescu Maria. Deci, haideți ca să ne înțelegem, să știți că până la urmă se va aplica cu eliminatul din concurs dacă nu facem liniște, da? Sau doamna, domnii din jurul ne vor depuncta? Pentru că noi aici avem totuși un concurs și trebuie să fie liniște, da? Gata, ne-am liniștit. Încă o dată, doamna Carmen. Dumitrescu Maria. Dumitrescu Maria. În culori, îi ține pe dințișori sănătoși și îngrijiți. Hai copii, acum zâmbiți! Răspunsul la această ghicitoare este pasta.
ce fel de pastă? Această ghicitoare este pasta. Asta, să o aplaudăm! Pasta. Echipajul numărul 4 să fie pregătit. Tudorache Codrin. Tudorache Codrin. Na. Sau Codrin. Codrin. Ești Tudorache Codrin, da? Hai, Codrine. Erai să mă duci în eroare. Ia, ascultă, Codrine. Permanent s-o porți cu tine, te poți face de rușine. De exemplu, să nu ai, când suferi, te guturai. Răspunsul corect de această ghicitoare este Batista. Să-l aplaudăm pentru timp. Bravo, Codrine, poftim la loc. Doamnele educatoare din sală mi-au transmis că vă așteaptă surprize. Nenumărate surprize. Dar cu o singură condiție. Fiți atenți și liniștiți, da? Doamnele educatoare. Ilie Dragoș. Vine surpriza aia. Te faci baie sau faci duș, un dreptunghi moale de pluș te atinge delicat, corpul tău este uscat. Răspunsul la această ghicitoare este prosopul. Avram David. Cu apă și cu săpun, când mă spăl pendelete, folosesc, vreau să vă spun, un dreptunghi numit... Răspunsul corect la ghicitoare este buretele. Bravo, Dan! Bravo! Ana Matei. Matei. Hai, Matei! Hai, Matei! Nu, nu, nu. E o cameră micuță cu ghiuvetă și cădiță. În ea, dacă vei intra, mai curat te vei afla. Răspunsul corect este baie. Bravo! Îl aplaudăm! Poftim la loc! Și s-a încheiat proba numărul... Cine este atent știe că s-a încheiat proba numărul, Georgica? 4, da? 4. Urmează proba numărul? 5. E, proba numărul 5 vom lucra pe poster. Suntem atenți? Da. Cu markerul pe poster veți duce după ce vei extrage din bol întrebările. Două,
Și markerul, domnișoara? Un marker. Mulțumesc. Doamna Carmen? Da, acum că le avem pe toate, o să începem cu Crăciun Casian. Hai să mergem la poster, ce zici? Mergem? Ha! Bun, uite, eu îți pun întrebarea. Tu ești atent, răspuns și apoi știi ce ai de făcut, nu? Duci prin corespondență. Care este organul de simț cu care noi pipăim? Uită-te la jurul și spune răspunsul. Organul de simț cu care noi pipăim este pielea. Pielea nu este să pipăim. Gata? O să duci? Hai să vedem. Uite aici este markerul. Să duci prin corespondență la acel organ de simț? Ha, știu că știi. Doamne, cum să nu? Mă gândesc că poate nu-și dă seama pentru că sunt pe dublu. Să iau una și da, să las doar una singură? Da, ca să okay. Nu se încurce. De acord. Și apoi o punem pe cealaltă după ce lucrăm pe ea. Sigur. Ia să vedem. Hai că până ai nimerit bine ce trebuia, dar ce trebuie să faci mai departe? Dacă ți este mai ușor, poți să repeți încă o dată răspunsul și așa să-ți dai seama unde trebuie să ajungi. Vrei să repeți răspunsul? Să-ți mai pune o întrebare, da? Zice, care este organul de simț cu care noi pipăim? Organul de simț cu care noi pipăim este pielea. Cu pielea, ne ajută să... Pipăim. Hai, că lumea te încurajează. Ce faci cu mânuțele alea? Unde trebuie să le duci? Unde duci mânuțele? Tu ai nimerit bine, dar unde duci mânuțele? Vrea cineva să-l ajute din noi, nu? Haideți să lăsăm așa. Lăsăm așa. Auziți ce a spus doamna, că lăsăm așa. Îl aplaudăm. Și poftim la loc. Anastasia. Care este organul de simț al gustului? Organul de simț cu care gustăm este limba. Limba ne ajută să aflăm gustul fructelor. Mergem acolo? Ha. Markerul. Să aplaudăm. Banana. Era banana. N-ați văzut banana. N-am știut. Nu văd banana de aici. E banana. Vă aplaudăm încă o dată. Felicitări, bravo.
Pică Ștefania. Ștefania. Care este organul de simț cu care vedem? Organul de simț cu care noi vedem sunt ochii. Acolo. Ia markerul și duci prin corespondență. Organul de simț cu care noi vedem sunt ochii. Cu ochii putem să vedem televizor sau să citim. Da, mă. Nu-și prin corespondență, ce? Să aplaudăm, mulțumim frumos! Alina, să te rog să vii să-mi pui asta. Dar nu acum, când te chem. Bianca Florina. Doamna Carmen, a spus cine urmează? Bianca Florina. Ia-o-s. Bianca Florina a zis. Degeaba spunem că ori le scădem câte un punct, ori le scoatem din concurs, se pare că nu se înțelege, cel mai bine o să fie că nu o să mai primească nimic. Surpriza nu o să mai primească. Ia nu vrem să se întâmple așa. Poftim. Nici asta nu pot. Care este organul de simț cu care vedem? Organul de simț cu care noi vedem sunt ochii. Cu ajutor... cu ochii privind la televizor. Hai să vedem. Să aplaudăm. Surpriza nu primești. Păi da. Eu am zis? Roacea Sofia. Care este organul de simț al auzului? Organul de simț cu care noi auzim sunt urechile. Cu urechile auzim ciripitul păsărelelor. Mergem acolo. Ăsta-i markerul. Mai spui atât? Spui răspunsul în toată sau te duci direct? Organul de simț cu care noi mirosim este nasul. Cu nasul mirosim floarea. Organul de simț cu care noi auzim sunt urechile. Cu urechile auzim ciripitul păsărelelor. Hai să vedem. Rămânem pe urechi. Poftim? Rămânem pe urechi. Am și o întrebare. Toți copiii au lucrat după acest poster? Nu.
că și aici păsările sunt și acolo. Ei au învățat locația. Mulțumim! Pentru că pe unul l-am lucrat, îl pune pe al doilea, că așa a fost regulamentul. Nu era ordine care pui unul și doi. Tăgârțoiu Luca. Care este organul de simț cu care vedem? Eu după tine. Organul de simț cu care vedem sunt ochii. Cu ochii putem să ne uităm la televizor. Bravo! Să aplaudăm! Alexandru. Este organul de simț al auzului? Organul de simț care noi auzim sunt urechile. Cu urechile auzim ciripitul păsărelui. Următoarea probă, care este proba? E, când am fost atenți, nu? Proba numărul 6. Pentru proba numărul 6, fiind o probă practică, avem nevoie de un domn doctor și un pacient, așa este? Bine. Imediat așezăm și materialul. Lasă-le pe alea, Laura, te rog frumos să mă ajut să așezăm materialul. Și din cutie, din cutie. Tot ce trebuie pentru proba numărul 6. Dacă am pregătit, atunci să începem cu Teușan Sara. Teușan Sara. Trebuie să păstrăm liniștea și aici la noi, cum păstrează și părinții liniștea în sală, da? Să ascultăm cu toții ce răspuns de colega voastră. Insolația.
Ce facem dacă ne-am expus prea mult la soare? Dacă cineva a făcut insolație, în primul rând se așează pacientul la umbră. Și aduci pacientul? Poftim? Aduci pacientul aici? Da. Hai, poftim. Ia să vedem. Așează-l pe scaune. Doamșoara a făcut insolație. Deci? Se aplică comprese unedereți pe frunte și pe piept sau frunca cu gheață. Ia să vedem ce avem aici, la dispoziție. Da. Se aplică comprese umedereți pe frunte și pe piept. Atât, pacientul e gata, nu? Sau mai e ceva de zis? Mai e ceva de zis? Mai are depus și pe piept, cred că. Da? Și pune și tu mânuța așa ca pacient. O ajuți, așa. Te dai într-o parte, să vadă juriu. Aplaudăm. Mulțumesc, poftim la loc. Să vedem cine urmează. Nu știu. Urmează Anton Emilian. Anton Emilian. Anton. Haide. Emilian, domnul doctor? Și pacienta, nu? Anastasia, ia loc. Ce facem dacă ne înțeapă o insectă? Dacă cineva a fost înțepat la albine, noi procedăm astfel. Mai întâi îl spălăm pe mâini pentru a nu avea microbi, apoi luăm acul și îl punem la gunoi, apoi punem o compresă sterilă cu betadine sau apă oxigenată. Vrei să faci în același timp când spui sau doar spui și apoi... Nu mergi la pacient și vezi unde s-a înțepat? Bă, da. Hai! Deci ce-i facem? Hai, încă o dată spune, ce-i facem? Punem o compresă sterilă cu apă oxigenată sau betadină. Hai, domn doctor, ți-am pus, uite, la dispoziție de toate. Vrei să mai repeți o dată răspunsul? Poate totuși... Da? Nu? Rămâne așa? Si, da. Da. Să-l aplaudăm! Asta-i. Așa rămâne. Poate nu a fost sincer. Da? Poftim la loc! Anastasia, foarte bună pacientă. Bun. Urmează echipajul cu numărul 3. Să ascultăm numele. Bără Alexandru. Alexandru. Tu ești? Domnul doctor? Ce pacientă ți-ai? Alexi. Hai să vedem. Ia loc, domnișoara. Așa. Mulțumesc! Hei, tu mănânci ouă Kinder. Nu e greu, nu? Așa mi-ai dat impresia.
facem dacă cineva s-a tăiat la deget? Dacă cineva s-a tăiat la deget, cel care acordă primul ajutor trebuie să se sperie pe mâința și să spună că nu este încă folosită, ca să nu avea microb. După aia se pune o compresă. După aia se oprește hemoragia cu o compresă sterilă. Și se curăță rana cu o compresă sterilă, îmbibată în apă oxigenată sau în betadină. Vrei să ne arăți cum procedezi? Să aplaudăm! Domn doctor, să fii mai îndrăzneț, că dacă îți vine pacientul, trebuie să și faci ceea ce spui, da? Că nu de alta, dar pleacă. Așa cum e. Bine? Bine. Să-l aplaudăm, bravo! Radu Alexandra. Alexandra. Ce pacient ai? Radu, ce pacient ai luat? Ah. Vreți să mai primim surprize la final? Da! Atunci păstrăm liniștea? Da! Nu mai vrei? Bine, nu mai vrei. Fii așa cum zici tu. Ce facem dacă cuiva îi curge sânge din nas? Dacă cuiva îi curge sânge din nas, cine acordă primul ajutor, se utilizează mânuși de unică folosință pentru a nu veni în contact cu sângele. Așeză pacientul cu capul înclinat în față cu bărbia în piept. Se bagă un tampon de vată în aer care îi sângerează. Sângele, dacă ajunge în gură, scuipi și se apasă pe nara care sângerează. Noi să arătăm pe pacient? Uite, Luca așteaptă. Lui i-a curs sânge din nas, ia să vedem. Intră, trebuie să... Așa, puțin acolo pune. Nu trebuie să-l bagi în nasul prea tare. E sensibil. Așa. Așa. Sângele dacă ajunge... Așa. Nu-i nimic. Și se apasă pe nara care sângerează. Se apasă pe nara care sângerează. Te aplaudăm. Bravo. Felicitări. Mergem la loc. Mulțumim. Bulancea Ariana. Asta e liniște, nu? Este, este. Ce facem dacă ne-am expus prea mult la soare? Dacă cineva stă prea mult la soare, se așează pacientul la umbră, se aplică compresă sterile, reci sau pungă cu gheață pe frunte și pe piept. Thank you.
administrează lichide, apă, ceai. Mulțumim frumos! Matei și Antonia. Matei și Antonia. Și pacient. Han. Ce facem dacă ne înțeapă o insectă? Dacă pe cineva înțepat o albină, se extrage acul, se tamponează locul cu o compresă sterilă îmbibată în apă oxigenată sau betadină. Și se aplică comprese umede, de sau pungă cu gheață. Aplaudăm! Mulțumim! Și Betty și Elia. Elia. Facem dacă cineva s-a ars cu fierul de călcat. Dacă cineva s-a ars cu fierul de călcat, se îndepărtează pietra care a produs arsura, se ține rana sub jet de apă rece, se curăță plaga cu apă rece sau apă oxigenată, se aplică comprese sterile, și se pansează cu o fașă. Și acum ne dăm la lucru? Și se pansează cu o fașă. Mulțumim frumos! Și s-a încheiat și proba numărul 6. Luăm loc, nu, păi stați așa, proba 6 s-a încheiat, dar să vedem acum ce spune juriu. Și până când domnii din juriu vor delibera, mai avem o surpriză pentru voi. Tot de la grădinița numărul 3, sunt aici prezenți în sală, cu un moment foarte important și se numește... Numai puțin, vă rog frumos, ca ultimul concurent să ne și arate... Poftim? Ultimul concurent să ne și arate ce a spus? Ultimul concurent să arate ceea ce a spus. Sunteți dacă de acord, da? Hai, Elia, vrei să arăți ceea ce ai spus? Alexandra, mai vină puțin, auzi ce spune domnul președinte în juriu. Arată-le! Nu! Tu trebuie să arăți doar ceea ce ai făcut. Se îndepărtează piet care a produs arsura, se ține rana sub jet de apă rece, se curăță plaga cu apă rece sau apă oxigenată, se aplică comprese sterile și se pansează cu o fașă. Trebuie să arăți ce ai da, spus. Noi am înțeles și a fost perfect. Dacă vreți să ne și arăți. Hai, arăți ce faci. Pentru care a produs arsura, se îndepărtează pentru care a produs arsura, se ține rana sub jet de apă rece, se curăță rana cu apă rece sau apă oxigenată, se aplică comprese sterile și se pansează cu o fașă. Pansează! Bravo, Elia!
Bine. Gata. Mulțumim frumos. Bravo. Felicitări. Bravo. Adunăm? Bun. Până una alta, invităm pe scenă pe colegii noștri de la grădinița numărul 3, grupa delfinilor Satire și Umor, la grupa delfinilor coordonați de doamna Melek Medjid. În aplauzele dumneavoastră. Acum ne mai trebuie, cred că, un microfon. Două microfoane. Noi suntem atenți, ia uitați, au venit. Au venit fetițe frumoase să ne prezinte ceva foarte frumos și interesant. Suntem foarte atenți. Satire și Umor la grupa mare a delfinilor. Zău, nu-i deloc ușor, la 6 ani să ai un mor. Ioana, de ce nu ți-ai dat unghiile? Dar de tot mai suntem la grupa mică. Mioară, ce vrei să-ți aducă barza? Un frățior sau o surioară? Mai bine o bicicletă. Cum o să-i seama că morcovii sunt buni pentru vedere? Pentru că niciun iepuraș nu poartă ochelari. Simona, tu nu mănânci ciorbă? Nu, dragă! Dar nici felul 2 nu vrei! Ce-i felul 2? Piure cu friptură! A, nu, nici atât! Dar de ce nu mănânci tu? Ești bolnavă? Nu, dragă! Mă păstrez! Pentru ce tu? Am auzit-o pe bunica că i-a spus mamei diseară să-ți văr bolganul ăla mare, plin cu dulceață! Bravo! Ia uite, pentru un moment delicios, primim surprize. Să le aplaudăm încă o dată, bravo! Mergeți la doamna educatoare. Uite acolo. Primești și note. Ia să vedem noi acum ce ne așteaptă. Ia să probele au trecut, noi suntem liniștiți, acum am scăpat, nu? Și-o rugăm pe doamna Carmen, când faceți voi liniște, să ne comunice punctajul. De acord? Da! Thank you.
Avem baraj, grădinița numărul 3 cu grădinița numărul 1. Deci asta înseamnă că vă trece la bază. Bază. Da? Veniți dumneavoastră din juriu? Da, o să doi delegați. Facem puzzle-ul pentru cele două grădinițe la masa lor sau aduc două mese separate în față să se vadă? În față. Care grădiniță? Care grădiniță? Numărul 3. Aici, asta o e. Alina. Alexandra. Nu. Nu, doamnele educatoare știu regula. Câte un puzzle pui pe masă, da. Ceilalți copilași rămân la masă. Ia să vedem noi cât de cuminți suntem până când cele două echipe vor realiza puzzle-ul, da? La momentul de față se întorc piesele, invers toate, și când domnul Andrei va spune start, numai puțin o întrebare, doamnă președinte. Într-o parte sunt mai mulți, într-o parte mai puțin. Care a fost logica? Se poate? Și vor rămâne tot așa și la cealaltă. Nu că sunt întrebări din sală, să știm să le răspundem. Este vorba după cum au învățat fiecare până la urmă. 3, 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 3. Toți acolo. Gata? Deci s-a ajuns la concluzie toată echipa. Gata, mâinile la spate, vă rog frumos. Mâinile la spate. Da? Da, este bine. 3, 2, uitați-vă la mine. 1, start! Thank you.
Echipa care termină să ridice mâinile sus. Iar din punctul meu de vedere, toți sunteți copii foarte buni. Mă repet în fiecare an cu aceeași frază. Sunt adulți care nu știu să procedeze corect și mă refer la ultima probă, așa cum procedează acești copii. Să vă spun că la Arsuri procedează altfel sau când se ard la mână, în loc să pună jet de apă, se dă cu bulion, se dă cu ulei. Spuneți dumneavoastră dacă eu greșesc. Acești copii au știut corect. Din punctul meu de vedere, copilașii, o să vă rog să faceți liniște. Da? Haideți, vă rog, că și eu am stat cu minte cât timp ați vorbit voi. Da? Ce vreau să vă spun este că eu, din Crucea Roșie, pun foarte mult baza la ceea ce s-a întâmplat ultima dată, la ultima probă. Sunt foarte importante și celelalte, dar din punct de vedere al Crucii Roșii mă interesează proba. De aceea am încercat să punem accent și să ne și arate cum procedează. Pentru că au fost discuții vis-a-vis de ultima echipă, pentru că semnam niște diplome. Așa cum am încercat și la ceilalți copii, sau îi făceam semn, Doamne, să-i pună mai departe, iar copilul nu a vrut să mai arate, nu am fost atentă la ultimul și atunci am vrut să-mi fac datoria și să spun și ultimului copil dacă vrea să ne arate totuși fizic cum se procedează. Pentru că acești copii au fost totuși foarte buni, noi în juriu, chiar dacă o să creăm poate un precedent, dar o să schimbăm puțin regulile jocului și asta vă promit eu pentru data viitoare, mă refer la jurizare, facem în următorul fel. În afară de cele două echipe care au fost la puzzle, toți au locul întâi. Felicitări, bravo! Toți copiii aveți locul întâi, da? Iar eu vă spun asta din punct de vedere ca psiholog, pentru că știu cât de puternice sunt emoțiile la ei. Iar cele două echipe nu voi ține cont de puzzle și vor merge mai departe la județean. Așa că încă o dată felicitări copiilor, cadrelor didactice și părinților care s-au implicat în această activitate. Și acum, în aplauzele dumneavoastră, voi chema pe rând fiecare echipaj care a participat la acest concurs, iar doamna Carmen le va înmâna diploma. Am o mică problemă. Aș vrea să iau diplomele cu mine, deoarece să ne ajute Dumnezeu. Ștampila mea este plecată la București pentru un proiect și să dea Dumnezeu să ne și iasă acest proiect, pentru că este tot pentru binele copiilor. De aceea nu am ștampila, dacă să le dăm doar așa, aș vrea să le iau înapoi ca să pot să-i le dau ștampilate. Atunci rămâne să le ștampilați. Se vor prezenta pe rând în aplauz de dumneavoastră. Fiecare echipaj are locul întâi. Felicitări! Să vină în față grădinița numărul 1 din Mangalia. Și doamnele coordonatoare le invit aici alături. Facem poză. Haideți. Aici în față.
Și nu, nu plecați, nu plecați. O să nu plecați, da? Vă rugăm să aplaudați grădinița numărul 1 și munca depusă de domnule coordonatoare. Dați diploma pentru poză și apoi le strângem înapoi, dacă s-au altă soluție. Doamna Dana, nu dă? Bine. Cu diploma sau fără diploma, sunt campion oricum! Îi rugăm să rămână puțin într-o parte și invităm pe ceilalți. Grădinița numărul 3 din Mangalia, echipajul, poftim în față și doamnele coordonatoare. Haideți! Laura, Laura, culpă, culpă, dă-mă pe parte și culpă, nu. Alina, Laura, Alina, veniți și mă ajutați să iau masa asta, ce faceți acum? Dați-o într-o parte. În aplauzele dumneavoastră, echipajul de la grădinița numărul 3. Rămâneți, vă rugăm frumos, pe scenă pentru fotografia de grup. Îi invit acum în față grădinița Pescăruș și doamnele coordonator. La o poză de grup. Acum, acum, imediat, imediat. În aplauzele dumneavoastră, grădinița Pescăruș. Și noi, doamna, acum. Se pregătește grădinița numărul 4. Haideți lângă mine. Și domnule coordonator. Mergeți la domne. Pentru fotografie. Felicitări! În aplauze dumneavoastră primiți cu căldură grădinița numărul 4. Bravo! Felicitări! Bravo, copii! Bravo, tată! Se pregătește grădinița 2 mai. Frații Grimm. Haideți aici lângă mine. O așteptăm pe doamna Dana. Aici lângă doamna educatoare. Așează-i doamna Dana. Bravo, Luca! Bravo, tata! Bravo, tata! În aplauzele dumneavoastră, grădinița Frații Grimm de la 2 mai. Felicitări! Se pregătește grădinița? Hai, aici stați, lângă mine. Aici stați lângă mine, alu, alu. În aplauze dumneavoastră, grădinița numărul 7 din Mangalia și domnule coordonator, felicitări! Pregătește grădinița Neptun? Haideți! Vine și surpriza acum!
Mulțumesc!